După Australia, aventura noastră continuă cu un zbor către inima Pacificului, în Fiji. Primul lucru pe care l-am făcut odată ajunși a fost să vedem din elicopter Mamanuca, un mănunchi de atoli și insule aflate în vestul insulei principale Viti Levu. A fost pentru prima oară când am zburat cu un elicopter. Inițial, faptul că sediul companiei avea în curte un cimitir de iahturi nu ne-a sporit încrederea. Totuși, orice emoție s-a spulberat în momentul decolării. Mai întâi am zburat peste peninsula Denarau, care este o peninsulă privată cu teren de golf și toate cele. Practic, doar mari bogătași au case pe aici. După nici 5 minute am ajuns deasupra insulelor Mamanuca. În total, grupul are 20 de insule, dar 7 din ele sunt acoperite de apele Pacificului la flux. Celelalte 13 insule sunt poate cele mai populare din Fiji pentru turism, aflându-se foarte aproape de insula principală, la nici o oră de mers cu barca. Ăsta de aici e un bar plutitor, în mijlocul atolilor. Iar asta e insula Tavarua, în formă de inimă. Pilotul ne-a spus că toți chinezii sunt disperați să o pozeze. După încheierea turului am vrut să vedem Fiji și de la firul ierbii, la propriu. Am mers într-un fel de grădină botanică, plină de orhidee și nuferi. Despre de Australia nu sunt furnici care să te piște, să te moare. Asta e un plus întotdeauna. Hai să mergem să ne dea băuturile din partea casei. Aveam mare nevoie de băutura aia, pentru că soare mai aprig ca în Fiji nu întâlniserăm niciodată. Nu știu cum rezista pisica asta. Totuși, am găsit repede o soluție la problema asta arzătoare, mai bună și decât crema de soare. O specialistă în tainele acestei terapii ajuta clienții, în cazul de față doar eu și o familie japoneză din Tokyo, să întindă bine nămolul. Am ajuns într-un sat unde am descoperit un lucru comun ambelor popoare, atât român cât și fijian. Amândouă sunt mari fani ai împachetelor cu nămol. Eu am avut nevoie și de camera foto devenită oglindă să-mi acopăr toți porii de pe față. Apoi a urmat etapa de clătire, pentru care trebuia să intri pe rând în 3 bazine. Primul arăta nu tocmai învietor, apa era aproape complet neagră, dar tradiția fijiană trebuia dusă până la capăt. A urmat al doilea bazin, până la care am ajuns cu mare dificultate. Orice pas în picioarele goale îmi fierbea tălpile. La final am ieșit de aici curat ca un bebeluș. Despre al treilea bazin, oameni buni. Am fost la băi termale, am fost la onsenuri în Japonia, dar apa de aici era criminal de fierbinte. Cu riscul de a râde un mic figian de mine, m-am dat bătut. Întâmplarea a făcut ca în același sat să aibă loc un concurs zonal de tras foara, care avea de toate: atmosferă, un comentator arbitru, muzică, suporteri înfocați, certuri pe regulament și la final un învingător. A doua zi în Fiji, tot pe insula mare Viti Levu, am mers la cascada Biau Sevu. Singurul mod de a o vizita era să mergi în satul de care aparține, iar de acolo să fii ghidat de unul din localnici.
Traseul în sine presupunea să treci de 9 ori un pârâu, așa că ne-am înarmat cu niște crocs și am pornit la drum prin junglă. Pe traseu am întâlnit viețuitoare care mai exotice. 2 cai frumoși și un câine vesel. Ok, poate nu cea mai exotică faună, dar câinele ne-a vegheat până am ajuns în siguranță la cascadă. Am mai văzut cascade, dar este un avantaj pe care îl avem aici în Fiji față de Bali, de exemplu, sau Australia. Nu este absolut nimeni. Venise timpul să vedem și cum arată o plajă în Fiji, așa că până la finalul zilei am stat la Natadola Beach, unde am avut timp să medităm la părțile mai puțin strălucitoare ale primelor noastre zile pe Viti Levu. Fiji, în orice insulă din asta turistică, nu știe lumea cum să mai smulgă bănuți de pe turiști. Ei sunt foarte prietenoși, sunt foarte amicali. Numai că vor să-ți ia banii. Numai că vor să îți ia banii. Ajunseserăm într-un paradis tropical, iar noi ne plângeam de micile găinării pe care localnicii încercau să le facă turiștilor. De fapt, aș fi prefăcut să zic exclusiv lucruri pozitive despre toate locurile în care am fost. Ok, gata, tac, hai să revenim la paradisul tropical, unde Silvia a închiriat un cal cu care s-a plimbat pe plajă. În episodul următor din Far From Home. Schimbăm insula, trecem ca Bear Grylls printr-un râu agitat, ne gândim cum să facem să ajungem la cascada aia.